Suferiți de căderea părului, chelie, părul nu crește deloc. Rămâneți cu mine până la sfârșitul videoclipului, sunt sigură că vă pot ajuta. Bună ziua, numele meu este Renata, în fiecare zi primesc pacienți cu aceleași probleme, știu de ce suferiți. Rămâi cu mine până la finalul clipului, îți voi spune totul despre HairSteam și am două avertismente foarte importante ca să nu îți pui sănătatea în pericol și să nu îți pierzi banii. Primul lucru pe care trebuie să-l știi despre HairSteam este că se vinde doar pe site-ul oficial. Pentru a te ajuta ți-am lăsat linkul către site-ul oficial în descrierea acestui video, astfel încât să nu îți pierzi banii cumpărând de pe site-uri false și să nu îți pui sănătatea în pericol. HairSteam este un tratament cosmetic sub formă de spray cu efecte curative, conceput pentru a combate căderea părului. Acest produs promite nu numai să oprească căderea părului, ci și să stimuleze creșterea părului nou, să întărească rădăcinile și să îmbunătățească sănătatea generală a scalpului. HairSteam utilizează o combinație de ingrediente active, inclusiv o conexiune brevetată numită climbazol și extracte de soia și grâu, pentru a revitaliza foliculii de păr și a promova un păr mai puternic și mai sănătos. În plus, produsul se concentrează pe rezolvarea unor probleme precum mătreața și excesul de ulei din păr. Eficacitatea HairSteam este dovedită și aprobată pentru vânzare, oferind o soluție sigură și eficientă pentru cei care se confruntă cu probleme de calviție și căderea părului. Dacă suferiți de căderea părului, păr fără viață, păr care nu crește sau chelie, soluția este simplă, trebuie doar să aplicați spray-ul pe scalp și să masați ușor cu vârful degetelor de 2 ori pe zi. În curând, va opri căderea părului, va întări creșterea părului, va întări foliculul de păr, va hrăni întreaga lungime a părului, va hrăni foliculul de păr, hrăniți întreaga lungime a părului, eliminați uscarea și ruperea și oferiți strălucire și elasticitate. Vă veți recăpăta în sfârșit stima de sine, vă veți simți frumoasă când vă veți privi în oglindă, veți putea ieși din casă fără jenă, pe scurt, veți avea o altă calitate a vieții. Dar fiți foarte atenți, doar originalul HairSteam vă poate oferi toate aceste beneficii. Cererea mare pentru acest produs a dus la apariția multor contrafaceri, dar originalul HairSteam se vinde doar pe site-ul său oficial. Produsele false nu numai că nu funcționează și vă fac să pierdeți bani, dar vă pot pune și sănătatea în pericol. Deci, pentru a vă ajuta, am pus linkul către site-ul oficial în descrierea acestui videoclip, astfel încât să puteți fi siguri că veți primi produsul original. Fiți atenți, deoarece numărul poate fi listat ca necunoscut. Dacă nu răspundeți la apel, comanda de vânzare nu va fi procesată. Prin urmare, vă rugăm să țineți cont de acest lucru și atunci când telefonul sună, răspundeți. Comanda de vânzare va fi livrată la domiciliu în câteva zile și va trebui să plătiți pentru produs doar atunci când îl primiți acasă dacă încă nu sunteți siguri dacă să-l cumpărați sau nu. HairSteam oferă o garanție de 30 de zile de returnare a banilor. Dacă nu vă place produsul din orice motiv, puteți contacta asistența pentru o rambursare completă, deci nu aveți nimic de pierdut. Dar grăbiți-vă, mii de oameni din întreaga lume descoperă efectele uimitoare ale HairSteam și comandă până la 3 unități la un moment dat, pentru a menține calitatea produsului. Doar 2000 de unități de HairSteam sunt fabricate în fiecare an, ceea ce înseamnă că s-ar putea să rămâneți fără a voastră, așa că grăbiți-vă și cumpărați înainte de a se epuiza. Amintiți-vă că acest produs este vândut numai pe site-ul oficial, iar linkul către site-ul oficial este în descrierea acestui videoclip. Sper că acest videoclip v-a ajutat. Să fiți cu Dumnezeu, pe curând!